Bine. Sunt cetățeanul donos Teodor Emanuilovi, născut în 1921 la 20 în decembrie. În 43, în decembrie, am fost mobilizat în armata la români de jandarmerie. Am făcut 6 luni de recrut la centrul 2 Găiești. După 6 luni m-a repartizat la postul de jandarm Băile Olănești, din județul Râmnicu-Vâlcea. În timpul serviciului meu de jandarm, nu știu anume în ce dată, că n-am însemnat acea dată, stăteam la postul de jandarm, pe coridorul a clădirii unde era postul de jandarm. Am văzut la un moment dat, pe la 12, așa, de zi, a apărut un ofițer fără grade. S-a recomandat că e sublocotenent, fără grade. Mai departe nu s-a recomandat de unde, cum, cine, dar m-a întrebat dacă iese la telefon, dacă aveam telefon aici. Eu am spus că am. Și el a luat, s-a sunat la vila unde, dar venise în Băile Olănești, cu vreo câteva zile înainte, venise Mihai, regele Mihai, și cu Ion Antonescu venise pentru odihnă, pentru 14 zile în Băile. Și aflându-se la vila Băilor, au cantonat acolo. În timp, anume nu știu ce dată, cum și cât, Mihai a plecat. Dar Antonescu, Ion Antonescu a rămas acolo și sub pază, sub gardă de pază. Și știam de lucrul ăsta, dacă poți să-l jandarmi, avea datele, toate datele de pe raza postului. Și acest individ care a apărut și s-a recomandat, s-a cerut telefonul, a sunat la vila unde se afla Antonescu. Dar până la asta, cu o zi înainte, asta a fost cu o zi înainte de a apărea așa, Antonescu o hotărât cu acolo cu, că se fac o călătorie așa în câteva sate acolo, în regiunea postului. Se fac o plimbare, o vizită, să vadă cum trăiesc oamenii acolo, cum. Și m-a însărcinat postul de jandar pe mine ca să-i conduc. Fiindcă eram acolo și eram știutor de regiune, am dus la vila unde era Antonescu, a ieșit cu pază, cu agent secret care și a ieșit și eu mergeam înainte pe niște drumuri, am mers într-un sat sau pe altul și din loc în loc, din timp în timp, poposa, spunea jos, mai vorbea, mai era în sostor cu tot cu un reprezentant, că tot era ofițer, mare, general și era. Și într-un loc s-a pus jos și eu eram în depărtare la 50 de metri de dâns așa înainte. Și mă cheamă, deci camarade, ne-a dat-te mai aproape. M-am dat mai aproape și l-am salutat, am zis, să trăiți, domnule Mărișal.
Zice, de unde ești, camarade? Îți din județ Soroca, satul Sârbcău. Ei, camarade, Basarabia e ocupată. În timp am călătorit, am condus prin două sățișoare acolo de munți, de aproape de Băile Ulănești, și pe urmă am plecat la vila lui, unde eram, cantona mai înainte. A doua zi după asta au apărut așa și am spus eu până acum, că a apărut un ofițer care... Și după datele care am... Așa la ofițer avea legătură cu comandantul gărzii care al păza pe Antonescu, Ion Antonescu. După aceea, la un moment dat, ne vine știință că este arestat Ion Antonescu, de fiești gardă care îl păzea până atunci. Și am privit cu ochii mei cum a ieșit vreo 3-4 mașini de la vilă de acolo din Bă. Și l-au arestat și au plecat. După aceea am auzit, dar de văzut n-am văzut, dar totuși avem date de știință că postul de jandarmi avea, e arhivă, avea. Revista postului era. Și avem date, avem știință. Și au arestat și generalul, nu știu cum era numele lui, generalul armatei germane din România. L-au prins pe acela și l-au arestat, așa am avut dat. Și pe Antonescu și i-au spânzurat. Dar de văzut, n-am văzut, că anume că i-au spânzurat. Tocmai acum, la atâția ani, prin aparatele astea, prin internet, am aflat că a fost împușcat. Dar lucrul ăsta nu e adevărat, că dacă eu am văzut cu ochii și știu că aveam revista postului, că a fost spânzurat, nu împușcat. Asta e și vorba, că el a fost denumit ca trădător de război, de opus contra, cum acolo, și pentru așa ceva, pentru așa individ de trădător, era judecată cu spânzurătoare, la spânzurătoare, nu l-am pușcat. L-am pușcat era alt soldat, alt individ care am avut. În timpul serviciului meu am avut indivizi, soldați care dezertau din armata română și îi prindeau și au trecut pe la mine, pe la post, și îi duce la împușcat. De când aici, că acum Ion Antonescu, generalul și ala, a fost ridicată mai aspră la sfândurătoare. Și atâta, altceva nu. Dar am fost membru la așa eveniment. Și Antonescu nu a fost arestat în București, după cum am o informație de pe interneturile astea, că ar fi fost arestat în cabinetul lui regele Mihai. El nu e adevărat, eu eram eu. În Băilele Olănești el a fost arestat, deși ești gardă care al păză până atunci. Așa își gardă, s-a stimat în arestarea lui și l-a dus arestat la București. Dacă a fost mai altă arestare, nu a mai fost, eu cred. Mai ieșit de-am și a mai intrat, el l-a mai dus în cabinetul lui Mihai la București, de-am la Cotroceni. Nu e adevărat, nu cred, eu știu că eu am fost martor, cum a fost arestat. Cum eu ia că am vorbit cu dânsul față în față, cum grește om cu om. M-a recomandat lui, m-a întrebat de unde. Și cu regret el s-a
S-a prezentat mie în fața mea atunci, eu, ca indignat pentru așa, așa, pentru ocuparea Basarabiei, pentru... Și atâta. A fost arestat din băieli onănești, arestat și dus, da, mă, că... Și după datele care le aveam la post, a fost păduras. Am aici nu știu cum să fie drept. Că a fost împușcat, că la internet am privit acum, la atâția ani, la 95 de ani am privit, că a fost împușcat. Arătat, acolo arată cum. Poate și așa, nu știu, dar eu știu că așa. Arestarea, am participat, am văzut-o cu ochii. L-am văzut cu ochii. Mei. Și așa acum. Am cine poate spui drept că a fost împușcat ori a fost spândurat. Dacă eu am văzut. N-am văzut că l-a spândurat, dar datele am avut. Cum și internetul este, dacă arată, se va arată după ceva documente. Ei, aici este o chestiune interesantă care în timpul acelea era o rușine să spui că l-a spândurat pe un națialnic mare, mai ales pe un conducător de țară, un regur, un împărat, un mareșal, era o rușine. Eu cred, după a mea, că nu a fost dată în vileag, ca să știe lumea, a fost judecat cu judecat așa, crâncen, așa urâtă. Au spus că l-au împușcat, asta mai merge, mai era împușcat mult în timpul războiului. Dezertori, trădători, asta împușcătura nu e așa. Na, cred că l-a dat în vileag sibă documente că a fost spândurat. E rușine pentru țară românească așa și așa. Aș fi mai oameni de bază, oameni conducători de țări, să știe lumea că a fost spândurat, l-a judecat, executat așa, așa, aspră, rușinoasă. Comarșe. Dar crezi că de-am s-o dat pe de-am toate interneturile, o dat, o arată documente, că a fost împușcat. Cred, eu știu precis că asta e minciună, că așa a fost. Dar cu arestarea eu am fost membru, am fost prezent la arestarea lui. La vila de unde el a ieșit cu o, trei mașini, patru acolo și l-a dus la București, arestat. Așel gardă care apășea la ofițer care era comandatul gărzii lui, care era cu dânsul. Nu comandatul gărzii, dar adjuta, însoțitor, era un însoțitor cu dânsul, un prieten și era tot generalul și era și gradea mea. Era cu aici care cu parașutiștii ăsta, care au cerut de la mine telefonul să sune în legătură. Ei au lucrat un fel de spionaj. Foarte alcătuit. Și ia că acolo.